Yeah. Hi people, my name is Alina. I'm 14 years old. I live in Malaga and I'm from Romania. I like Andrea. I don't like Andrea. I like staying with my friends. My best friends is Andrea, Cami, Alejandra and Artemisa. I like Cami. She's very beautiful. I like Andrea. She's very beautiful. I like Alejandra. She's very beautiful. I have a Love Tyler. Your name is Nala. I love Tyler. This is my love. Mi amor. Mi amor. And My love impossible. my boyfriend. ¿Cómo se llama? Impossible. Pero Boyfriend. Sí, my boyfriend. He love me very much. Yo, I don't love him. Cami, I love me. This is lesbian. Da. Alina, I love you. Alina. Ahora le toca a la Cami. Cami, Espérate. your turn. Eu nu știu cum e. Bună, mă numesc Cami. Ce mai faceți? Eu fac bine, sunt aici cu Andreea. Andreea, DJ-ul. Andreea e DJ acum, după cum bine vedeți, tot pe Facebook, pentru că e dependentă de Facebook. Și acum intră Alina pe Facebook și ascultăm o melodie care se numește Habibi, de mai tare să audă melodia. Dar mai tare, vă rog!